Organele unui bărbat aflat în moarte cerebrală va salva 10 vieți. O operație complexă de prelevare de organe a avut loc duminică noaptea la Spitalul Județean din Sibiu. Familia bărbatului în vârstă de 41 de ani și-a dat acordul pentru transplant. Apoi, medicii sibieni au luat legătura cu centrele de transplant și echipele de recoltare. La operație au luat parte 3 echipe de medici, de la Institutul Fundeni, de la Spitalul Colentina și de la Spitalul din Cluj. Au fost prelevate ficatul, rinichii, pancreasul, cornea, pielea, oase și tendoane, în urma acestui proces urmând să fie salvate 10 vieți. Prelevarea de organe a fost a doua realizată la Sibiu de la începutul acestui an.